greșeli pe care să nu le faci niciodată cu baterie. Dar înainte, dă-mi like și un follow ca să fii la curent cu informații utile despre acumulatori. În primul rând, nu deschide niciodată o baterie AGM ca să verifici electrolitul. Acestea sunt sigilate din fabrică, practic nu ai ce verifica, iar dacă le desfaci, le compromiți complet. Practic, transformă baterie bună în una de aruncat. Atenție maximă la polaritate. Dacă pui plus la minus și invers, poți provoca daune serioase. Poți arde siguranțe, poți afecta alternatorul și, în cel mai rău caz, poți distruge calculatorul mașinii. O simplă greșeală de conectare te poate costa mult. Spune-mi în comentarii tu ce curiozități ai legate de acumulator și am să-ți răspund eu. A treia și cea mai periculoasă, nu lăsa o baterie descărcată iarna. O baterie descărcată îngheață, iar când electrolitul îngheață, structura internă se deteriorează. Mai mult decât atât, dacă încerci să încarci bateria înghețată, există un risc real de explozie. Distribui acest clip unui prieten care ar avea nevoie să știe aceste informații, iar dacă chiar tu ai probleme cu acumulatorul, ai contactul meu în bio.